Salutare toată lumea, eu sunt Eddie și astăzi vom începe o serie de Minecraft Survival Clean World. Și așteptăm să se facă lumea. Da, știu, trebuie să-mi cumpăr un program de filmat. Știu, nu mai repetați. Până atunci filmez cu telefonul. Da, așteptăm să se creeze. Până atunci habar n-am ce să zic. Ok. Vă zic de acum, dacă vreți facecam, nu sunt sigur dacă o să fac sau nu, neapărat îmi trebuie o cameră la web. Ia uite mă, și o mină. E lungă. Ia să vedem. Am luat achievement. O să-mi dau gamerul. Evident că scriu cu literele mari. Gamerule. Keep inventory. True. Și acum îmi dau kill. Să văd dacă salvat. S-a salvat. Nu știu, hai să iau o bucată de o sămânță. Ia să încerc. Iată. Slash kill, să văd dacă s-a setat. Unde e chestul ăla bonus? Unde e, mă? În fine. Hai că încep să iau lemn. Dacă o să se închide brusc filmarea, este pentru că n-am spațiu pe telefon. Dar nu cumva să-mi ziceți că e plictisitor. Dar așa a început. Au, nu numai mâncare deja. Scuzați-mă, dar mă dau pe peaceful. Asta. Tuc, tuc. Crafting table. Stai mai întâi să-mi găsesc un loc în care să pot să fac o mică bază. Aici e forest. Cred că mă stabilesc chiar în munți. Uite și că gata, aici mă stabilesc. Dar mai... Uite faci. Yes. Mâncare. Și găini. Poate îmi fac și o fermă. Ai mă, nașpa biom. Hai că sparg săpada asta. Și fac aici o bază. Ceva de genul ăsta. Și aici mă apuc să craftez. Bețe. Pickaxe de lemn. Aș lua de acolo, dar nu vreau să stric biomul ăsta. Și ceva. 2. Sau nu mai las. Mama, dar cât? Trebuie să merg ca să găsesc. Mama, câte găini. Lol. 3. Hai să mergem. Știu că bag speed ca nebunul, dar n-am chef. Acum trebuie să găsesc iron, să mă fac full iron și unelte de full de iron. Să mai am și eu și mai de stack de iron după aia. Pickaxe. De piatră. Ce nu? Hai să fac și o sabie de piatră. Că nu am răbdare să le omor. Ia uite că iau și achievement-uri.